Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm și noi măcar o rundă de Rivals. Deci viața! L-am omorât eu primul. Măcar 2 runde sau 3. Hai 2 runde. Hai 2 runde. 2 runde. 2 runde de Rivals. 2 runde de Rivals. 2 runde de Rivals. Omul meu. What the hell? Deci vreau să vă zic ceva. Am putut să iau shard de pe Digi. Cel mai greu shard. După cum fac. Ce domni? E primul meu win. Out.